Pe final de iarnă, într-o zi răcoroasă, într-o dimineață răcoroasă, aflăm lucruri interesante despre oameni ce lucrează la Asist. Astăzi vorbim cu Adrian. Salut! Salut! Cum ai ajuns la Asist? Am înțeles că anterior te-ai ocupat cu altceva, nu zona IT. Schimbat un pic domeniul, de la economic la programare. Economic, am înțeles. Am fost economist 4 ani, Da. o firmă din Suceava și anterior am terminat liceu economic, facultate economică, master cu profil economic. Interesant. M-am oprit aici. Interesant. M-am înscris ulterior la calculatoare, Da. aici în Suceava. Un an de zile mergeam și la cursuri, laboratoare, seminarii, mai și lucram. Am înțeles. N-aș recomanda nimănui asta. Dar m-am ținut de calculatoare, am învățat lucruri, am încercat să pun la punct cu toate și până la urmă am renunțat la job în contabilitate și am trecut partea asta. Și acum cu ce te ocupi mai precis? la Asist? Acum sunt dezvoltator software, lucrez cu Salesforce și respectiv C#. Spune-ne ceva despre un proiect interesant la care, să zic așa, ai fost implicat sau în care ești implicat. Sunt mai multe. Poate cel mai recent este unul de cercetare-dezvoltare Așa. legat de blockchain și tehnologii asociate. Am înțeles, Să zic înseamnă că tu ești cel mai pasionat de partea de cripto și de... Sunt mai mulți colegi. E Așa. un grup de lucru. O echipă de oameni pasionați de partea asta. Am ajuns și în locul în care lucrezi în mod constant, la biroul tău. Ce pasiune ai în general? Adică gândindu-ne că ai făcut o trecere din partea economică în zona IT, e clar că ai și o gamă de pasiuni. Ce-mi place mie mult să citesc. Așa. Inclusiv beletristică, nu doar parte de cărți tehnice sau nu doar cărți din astea, Aha. doar din astea. Și nu prea am timp, așa cum aveam înainte, stau să citesc. Steam o zi, o carte sau Aha. luam și absorbeam conținutul. Trăiam viețile personajelor. Acum mai puțin. Acum mai puțin. Și mai aproape de domeniul de activitate, m-am descoperit că sunt pasionat de retrocomputing. Mai exact, am început să caut unități mai vechi. Unități periferice de toate felurile, monitoare, tastaturi, mouse, toate. Am primit și la un moment dat și o consolă veche, dar am zis că e defect, să văd ce pot să fac cu ea. Adică toate categoriile de echipamente electronice legate de calculatoare mai vechi, pe care să încerc să le restaurez, că unele sunt arse sau stricate tot și nu mai am ce să fac. Dar din câteva unități defecte, probabil se poate face una bună. Și planul meu ar fi să fac din fiecare generație de calculatoare câte un sistem funcțional. Ceea ce nu e atât de simplu până la urmă. Deci retrocomputing, mai citești, ce altceva? Și în afară de astea, partea de programare, partea de provocări legate de programare. De exemplu, Code Golf. Ce ar însemna Code Golf-ul? Exact ca în golf, numărul minim de mișcări până la ajunge cu mingea aia La țintă. exact într-un capăt al terenului sau ce ne dorim noi. Exact așa e și aici, cel mai puțin cod ca număr de bytes. Bineînțeles, asta însemna că acest cod nu e în producție niciodată. Pentru că va fi întotdeauna greu de întreținut, că ne nevoie de o schimbare, ne chinuim mult, prima dată să înțelegem ce făcea. E greu de urmărit, greu de reparat dacă apar probleme și e limitat în general. Dar este posibilitatea de a te pune la punct pe limbajul tău. O nișă, să spunem așa, Exact. a programării
destul de mind drilling. Da. Și am înțeles de asemenea că ai o pasiune pe partea de cyber security. Exact. Ce ne poți spune aici? Adică vorbim de hackeri, vorbim de hacking, cum ne afectează pe noi, ce fac virus și antivirus și toată linia aceasta. Amalgamul ăsta de concepte. Cyber security-ul, domeniul super vast. Deci super vast. Adică, da, putem defini ce este hacking-ul. Păi, activitatea de a obține acces neautorizat la un sistem sau un grup de sisteme, la o rețea. Mai este și cealaltă definiție, aia creativă, în care putem folosi un anumit sistem sau un anumit program sau platformă în general pentru a crea sau a realiza lucruri neașteptate. Pe de altă parte, o altă categorie de amenințări, ransomware-urile. Nu mai sunt chiar la apogeu, dar când acum o săptămână sau două au atacat Universitatea Grigore Popa din Iași. Nu știu exact ce s-a mai întâmplat până la urmă. A dat la ziar. Tot probabil într-un e-mail a deschis un atașament. Atunci, știu că au reușit să izoleze totuși partea aia din rețea sau calculatoarele afectate. Ca să afli toate lucrurile acestea, trebuie să ai modalități în care să te ții la curent. Cum te ții la curent? Pentru că majoritatea oamenilor urmăresc, să zicem, liniile de știri normale. Tu de unde afli alte lucruri? Linie de știri IT. Sunt o serie de site-uri, chiar multe site-uri, pe diverse categorii, care publică întotdeauna toate noutățile. O parte le-am găsit de pe Reddit. Asta e un fel de forum de discuții oarecum, în care la fel au foarte multe categorii. Deci toate, hacking, toate. Inclusiv categorii non-tehnice. Și mai sunt o serie de site-uri din domeniu pe care mă urmăresc. Tot timpul apare câte ceva interesant. Ba un hack, ba parole, discurse și tot așa. Și ce calități crezi că ar trebui să aibă un programator din punctul tău de vedere? un programator și un inginer în general ar trebui să aibă în primul rând curiozitatea de a explora lucruri noi, de a te juca așa cu toate conceptele și toate lucrurile pe care le-au făcut deja alții și le-au gândit într-un anumit mod, atât în partea software și în hardware. Poate hardware mai puțin, dar partea de software e mai accesibilă. Dacă se strică, reinstalăm. Dacă strică hardware-ul, Costă. mai greu să cumpărăm altul. Costă. Și ăsta e primul lucru, să vrea să exploreze. Curiozitate. Primul an la calculatoare, nu prea înțelegeam eu chiar atât de multe. Chiar la început era un pic în ceață, chiar un pic mai mult în ceață. În C, de exemplu, era primul limbaj pe care am început aici. Și nu prea înțelegeam ce și cum. Până am stat o sâmbătă acasă, deschid cartea lui Dennis Ritchie și Brian Kernighan și încep să fac. Citeam exemplu, scriam și eu, urmam explicații, mai modificam, cât așa. Și după câteva ore am zis, da, am înțeles ceva, nu prea multe, dar am înțeles ceva. Era un început. Ce ai recomanda pe final celor care își doresc o carieră în această linie de IT? Aș recomanda să exploreze lucruri, adică să vadă, da, cred că pot să învăț, că a lucra în tot ce ține de IT înseamnă a te pune la punctul ce este nou și de a învăța făcând. Totdeauna apare câte ceva diferit ce am făcut. Nu prea este monotonie. Tot timpul mai este câte ceva nou, încă o șmecherie, încă o setare ascunsă pe undeva, încă o modalitate de a rezolva o anumită problemă. Poate mai bună, poate nu, depinde. Trebuie să alegem aici. Și să încerce să învețe făcând. Adică dacă cineva ar fi disciplinat, da, domnule, vreau să lucrez aici. Sau vreau să mă pun la punct o lună, să văd dacă aș face față. Să ia să învețe singur, să caute ce vreau să învăț. Limbaj, ce limbaj? C#. Să caute, sunt tot felul de cursuri și de tutoriale și de cărți pe internet. Unele
de foarte începător, ca să spun așa, și trebuie luat și făcut. Așa se învață în orice domeniu. Învățăm făcând. Și eventual, dacă putem să mai lucrăm cu cineva, să facem un fel de, n-aș Brainstorming. putea să spun per programming, că nu programăm o dată, dar o echipă cu cineva care să ne consultăm. Facem un brainstorming, ne mai gândim, mai vedem, în caz că ne blocăm, să putem să întrebăm. Pe de altă parte, după ce ne punem la punct, să știm cât de cât ceva, merită venit la un internship. Sunt mentori, este o anumită perioadă, un proiect, Deci învață internship-ul este alte lucruri, o variantă teamwork. bună. de exemplu. Da. Adică tot timpul putem învăța noi ceva și când dorim să mergem mai departe, credem că putem face mai mult și să vedem și în practică, real, cum se lucrează, un internship și după aia mai departe. Mi-a făcut plăcere să aflu lucruri legate de toată această gamă de interes și ce să zic, să auzim de bine dacă vorbim de cyber security și de creștere dacă vorbim de blockchain. Exact. E încă la început. Toată tehnologia aceasta.